Salutare, tatăl meu Sadi. Și astăzi o să vă arăt, este un fel de tutorial, o să vă arăt, de fapt nu un fel de, e chiar un tutorial, o să facem un tutorial despre cum să faci o casă frumoasă în Minecraft. Adică nu una de aia normală, să zici că e de aia de villager, de aia mică. Nu, una de aia, nu chiar mare, dar e mărișoară, așa frumoasă, cât trebuie să aibă un player în Minecraft. Deci, mai întâi, luați lemn de ăsta normal. Faceți o pătrat de 4. Uitați-vă ceva. Deci, am găsit. Ok, deci. Pun aici la capăt, fac așa, un număr 1, 2, 3, 4. Apoi pun 1 aici. Din nou. 1. Acum las 3 rânduri. Ba nu, acum las 2 rânduri. Așa. Pun 1 aici. Tare vacă. Acum îi face așa. Încă 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Și acum voi pune din nou aici. 1, 2, 3, 4. Apropo, ăsta va fi pe episoade. 1, 2, 3, 4. Și am avut o problemă, m-au chemat părinții să nu știu la ce să-i ajut. 1, 2, 3, 4. 1, 1, 2, 3, 4. Bine, 1, 2, 3, 4. Bun. Așa. Câteva. Fac încăpăți în dată. Ok, fiți atenți acum, va fi ciudat. Umplem partea asta. O umplem, nu treci în jumătate sau un pic. Totul, efectiv totul. Stați puțin că aici, haideți să punem așa. Punem. Îți văd doar câteva episoade așa. Episoade ca să vă arăt cum să faceți. Aici, am spart din greșeală, dar nu nimic, acolo săpăm. Deci, și acum mai punem aici un vârf. Poc. Dar cam atât cu acest episod. Nu uitați să vă puneți să dați like și noi să vedem data viitoare. Pa, pa!